Adevărata ortodoxie, un cuvânt luat din cartea Apostazia și Anticristul după învățăturile Sfinților Părinți. Puțini oameni știu astăzi că Biserica Ortodoxă nu e nimic altceva decât biserica aceea care a păstrat neștirbite învățăturile autentice ale lui Isus Hristos, însăși învățăturile date fiecărei generații de credincioși care au urmat. Aceste învățături au coborât de-a lungul veacurilor de la Sfinții Apostoli, lămurite și tâlcuite cu luarea minte de urmașii lor legiuiți, ucenicilor și Sfinții Părinți, predate și păstrate întocmai de biserica noastră de răsărit, care este singura în stare să-și dovedească dreptul de a fi numită biserică ortodoxă. Dumnezeescul întemeietor al bisericii, Domnul nostru Iisus Hristos, a spus limpede: voi zidi biserica mea și porțile iadului nu o vor birui. El a trimis bisericii Duhul Sfânt. Duhul s-a pogorât peste apostoli, Duhul adevărului, care îi vestește toate și o povățuiește, ferindu-o de rătăcire. Într-adevăr, avea să vestească oamenilor acest adevăr, că Domnul pentru aceasta a venit în lume, potrivit propriilor sale cuvinte. Iar Sfântul Pavel adeverește acest lucru în epistola sa către ucenicul său, episcopul Timotei, zicând că Biserica Dumnezeului celui viu este stâlpul și temelia adevărului. Pentru că ea este stâlpul și temelia adevărului, porțile iadului nu o vor birui. Rezultă atunci că adevărata biserică creștină, unică într-adevăr, de vreme ce Hristos a întemeiat o singură biserică, a existat întotdeauna pe pământ și va dăinui până la sfârșitul vremurilor. Ea a primit făgăduința lui Hristos: eu cu voi sunt în toate zilele până la sfârșitul veacurilor. Mai poate exista vreo cât de mică îndoială că la ce biserică se referă Domnul aici? Orice judecată sănătoasă și cinstită, orice lucrare a unei conștiințe curate și oricine cunoaște istoria bisericii creștine, învățăturile morale și teologice curate și nedeformate ale religiei creștine, trebuie să mărturisească faptul că nu a existat decât o singură biserică adevărată, întemeiată de Domnul nostru Iisus Hristos, și că ea a păstrat adevărul lui sfânt și neschimbat. De altfel, istoria arată o legătură a harului care poate fi trasată începând de la Sfinții Apostoli până la succesorii lor și la Sfinții Părinți. În contrast cu ceea ce au făcut alții, Biserica Ortodoxă nu a introdus niciodată în învățăturile ei înnoiri prin care să țină pasul cu vremurile, să fie progresistă, să nu fie lepădată la marginea drumului sau să adopte cerințe și mode actuale, care sunt întotdeauna înțesate de păcat. Biserica nu se conformează niciodată lumii. Cu adevărat nu, căci Domnul le-a spus ucenicilor săi la cina cea de taină: nu sunteți din lume,
trebuie să rămânem credincioși acestor cuvinte, dacă voim să fim credincioși adevăratului creștinism. Biserica cea adevărată a lui Hristos a fost întotdeauna, este și va fi mereu străină lumii acesteia. Despărțită de ea în duh, e în stare să transmită neschimbate învățăturile dumnezeiești ale Domnului, pentru că această despărțire a făcut-o să dăinuiască neschimbată, adică asemenea cu însuși Dumnezeu cel neschimbat. Ceea ce învățații numesc conservatorism este un indiciu esențial și poate cel mai caracteristic al adevăratei biserici. De vreme ce adevărul ne este dat odată pentru totdeauna, datoria noastră este mai degrabă să-l asimilăm decât să-l descoperim. Avem poruncă să ne întărim pe noi înșine și pe alții într-o adevăr și într-o acest chip să-i aducem pe toți la credința cea adevărată, ortodoxia. Din nefericire, au apărut chiar în sânul bisericii, până și printre ierarhi, păreri exprimate de persoane bine cunoscute, păreri care îi sunt vătămătoare. Dorința de a merge în pas cu vremurile îi face să se teamă că nu vor fi recunoscuți ca fiind cultivați, liberali și progresiști. Acestor apostați moderni de la ortodoxie le este rușine să recunoască faptul că biserica noastră ortodoxă este întocmai biserica pe care a întemeiat-o Domnul nostru Iisus Hristos, cea căreia i-a fost făcută făgăduința cea mare că porțile iadului nu o vor birui și căreia El i-a încredințat plinătatea adevărului dumnezeiesc. Prin înșelătoria și falsa lor smerenie, prin hula lor împotriva Domnului, acești păstori mincinoși și cei din împreună cu ei s-au înstrăinat de biserica cea adevărată. Ei au exprimat în mod tacit ideea că porțile iadului au biruit biserica. Altfel spus, acești apostați zic că Sfânta noastră Biserică Ortodoxă este deopotrivă vinovată de despărțirea bisericilor și acum s-ar cădea să-și plângă păcatele și să se unească împreună cu celelalte biserici creștine, făcându-le anumite concesii, rezultatul fiind o biserică a lui Hristos nouă și indivizibilă. Aceasta este ideologia mișcării religioase care a devenit atât de la modă în vremurile noastre, mișcarea ecumenică, în rândul căreia s-a înrolat și ortodoxia, chiar și clerul nostru. Multă vreme am auzit că ei aparțin acestei mișcări pentru ca să dea mărturie neamurilor de alte credințe despre adevărul Sfintei Ortodoxii. Însă ne este greu să credem că această afirmație e ceva mai mult decât o aruncare de praf în ochii noștri. Desele lor declarații teologice din presa internațională nu ne pot conduce decât la concluzia că ei sunt trădători ai Sfântului adevăr. Din punct de vedere istoric, mișcarea ecumenică, al cărui organ suprem este Consiliul Mondial al Bisericilor, este o organizație de origine pur protestantă. Aproape toate bisericile ortodoxe i s-au alăturat. Biserica ortodoxă rusă din exil fiind cea mai însemnată excepție. Chiar și bisericile aflate în dărătul cortinei de fier i s-au alăturat. Pentru o vreme, Patriarhia rusă a rezistat, plăcându-i să creadă în puritatea ortodoxiei ei și privind acest curent în mod destul de firesc ca fiind potrivnic ortodoxiei. Între timp, însă, a devenit membru. Sinodul Bisericii Ortodoxe Ruse din exil este aproape singur în împotrivirea sa față de mișcarea ecumenică. Cum putem explica izolarea sa de restul ortodoxiei globale?
Trebuie să înțelegem situația în termenii cuvintelor, acestea trebuie să fie. Adică, marea apostazie, cea în chip limpede prezisă de Domnul la 2 Tesaloniceni, este îngăduită de Dumnezeu. Să nu vă amăgească nimeni cu niciun chip, că ziua Domnului nu va sosi până ce mai întâi nu va veni lepădarea de credință și nu se va da pe față omul nelegiuirii, fiul pierzării, potrivnicul, care se înalță mai presus de tot ce se numește Dumnezeu sau se cinstește cu închinare, așa încât să se așeze el în templul lui Dumnezeu, dându-se pe sine drept Dumnezeu. Nu vă aduceți aminte că, pe când eram încă la voi, vă spuneam aceste lucruri și acum știți ce-l oprește, ca să nu se arate decât la vremea lui. Pentru că taina fără de legii se și lucrează, până când cel care o împiedică acum va fi dat la o parte. Și atunci se va arăta cel fără de lege pe care Domnul Iisus îl va ucide cu suflarea gurii sale și îl va nimici cu strălucirea venirii sale. Iar venirea aceluia va fi prin lucrarea Satanei, însoțită de tot felul de puteri și de semne și de minuni mincinoase și de amăgiri nelegiuite pentru fiii pierzării, fiindcă ei n-au primit iubirea adevărului, ca ei să se mântuiască. Și de aceea Dumnezeu le trimite o lucrare de amăgire, ca ei să creadă minciunii, ca să fie osândiți toți cei care n-au crezut adevărul, ce le-a plăcut nedreptatea. Epistola a doua către Tesaloniceni, capitolul 2, versetele 3-12. Sfântul Ignatie Brianceaninu a dat mărturie în urmă cu aproape un veac. Un alt părinte duhovnicesc, Sfântul Teofan Zăvărutul, cu adâncă mâhnire, a vestit că apostazia va începe din Rusia. Sfântul Ignatie scria: nu năzuiți ca ridicând mâna voastră slabă să curmați torentul stihinic al apostaziei. Evitați-o. Apărați-vă de ea și aceasta vă este de ajuns. Căutați să cunoașteți duhul vremurilor, cercetați-l, ca să-i puteți evita influența, oricând este cu putință. Se poate presupune că instituția bisericii, care de multă vreme se clatină, se va prăbuși cumplit și cu grăbire. Într-adevăr, nimeni nu este în stare să stăvilească sau să se împotrivească acestui lucru. Mijloacele adoptate pentru a sprijini biserica instituțională sunt împrumutate de la stihiile acestei lumi, lucruri care îi sunt potrivnice bisericii, iar urmarea va fi că, mai curând, îi vor grăbi căderea decât să o împiedice. Fie ca Domnul cel milostiv să-i apere pe cei rămași care cred în el, însă această rămășiță este micuță și se micșorează tot mai mult. Vrăjmașul omenirii își dă toată silința și întrebuințează toate mijloacele ca să zădărnicească această rămășiță. Ajutorul îi vine din cooperarea deplină a tuturor heterodoxilor ascunși și nevăzuți și în special a celor preoți și episcopi care trădează în alta lor chemare a făgădui și făgăduință, credința cea adevărată și biserica cea adevărată. Respingerea și ferirea de apostazia care a sporit atât de mult ne cer să stăm departe de duhul acestui veac, care poartă în sine semințele proprii sale căderi. Dacă năzuim să ne împotrivim lumii, este de trebuință mai întâi să o înțelegem și să avem limpede în minte faptul că în această epocă, mai tot ceea ce poartă numele preasfânt și scump de ortodoxie, nu este în fapt ortodox. Mai curând este adeseori o ortodoxie mincinoasă și uzurpată, de care trebuie să ne temem și să ne ferim ca de foc. Spre deosebire de această credință contrafăcută,
Adevărata ortodoxie a fost dată și trebuie primită fără înnoiri și nimic care să fie potrivnic Sfintelor Scripturi și dogmelor bisericii sobornicești. Nu trebuie acceptat ca învățătură, ori ca regulă în biserică. Mai curând, este adeseori o ortodoxie mincinoasă și uzurpată, de care trebuie să ne temem și să ne ferim ca de foc. Spre deosebire de această credință contrafăcută, adevărata ortodoxie a fost dată și trebuie primită fără înnoiri și nimic care să fie potrivnic Sfintelor Scripturi și dogmelor bisericii sobornicești nu trebuie acceptat ca învățătură ori ca regulă în biserică. Ortodoxia adevărată se gândește doar să-L slujească pe Dumnezeu și să mântuiască sufletele și nu se îngrijește de bunăstarea lumească și vremelnică a oamenilor. Ortodoxia adevărată este duhovnicească și nu materialnică, ori psihologică, ori pământească. Pentru a ne apăra de duhul acestui veac și a ne păstra credincioșia față de ortodoxia cea adevărată, se cuvine ca mai întâi și cu toată puterea noastră să ducem o viață fără prihană, o încredințare lui Hristos deplină și riguroasă, fără abatere de la poruncile lui Dumnezeu sau de la legile Sfintei sale biserici. În același timp, nu trebuie să avem nicio rugăciune comună sau legătură spirituală cu apostazia actuală sau cu orice întinează credința noastră cea sfântă, nici chiar cu acei dizidenți care își spun ortodoxi. Ei vor merge în calea lor, iar noi într-a noastră. Trebuie să fim cinstiți și statornici, urmând calea cea dreaptă, neabătându-ne niciodată spre a plăcea oamenilor sau de teamă că am putea pierde vreun folos personal. Calea sigură spre pierzanie este indiferența și lipsa de principii, care este numită eufemistic viziune liberală, lărgită. În contrast cu această viziune liberală, lărgită, așezăm strictecția ideilor, care în contemporaneitate este la modă să fie etichetată drept îngustă și fanatică. Desigur, dacă cineva adoptă mentalitatea de modă nouă, probabil că îi socotește pe sfinții mucenici, al căror sânge este liantul bisericii, și pe părinții bisericii, care au luptat toată viața împotriva ereticilor, nici mai mult, nici mai puțin decât înguști și fanatici. Într-adevăr, este o diferență mică între calea cea largă, asupra căruia ne-a avertizat Domnul, și actuala viziune lărgită. El a osândit calea cea largă, vădind-o a fi drumul spre ghenă. Desigur, ideea de ghenă nu prezintă nicio neliniște pentru acei teologi liberali și avangardiști. Ei pot să teologisească plin de sine despre ea, însă discutând nesăbuit și călăgios despre noile direcții ale teologiei ortodoxe și dobândind o seamă de ucenici, dau dovadă că nu mai cred în existența iadului. Într-adevăr, acest nou soi de ortodoxi nu sunt cu nimic mai prejos decât scolasticii moderni. Într-adevăr, acest nou soi de ortodoxi nu sunt cu nimic mai prejos decât scolasticii moderni. Cu alte cuvinte, calea acestor progresiști nu este calea noastră. Calea lor este amăgitoare și e păcat că acest lucru nu este evident pentru toată lumea. Viziunea liberală sau lărgită ne înstrăinează de Domnul și de biserica lui cea adevărată. Este calea care se abate de la ortodoxie. Această viziune este criminală și e născocită cu răutate de către diavol, ca să ne lipsească de mântuire. Căci noi, oricum,
nu acceptăm nicio înnoire, ci alegem calea cea veche, încercată, calea pe care de 2000 de ani adevărații creștini au ales să-L slujească pe Dumnezeu. Noi alegem calea credincioșiei față de credința cea adevărată și nu calea modernă. Noi alegem credincioșia față de biserica adevărată cu toate canoanele și dogmele ei, care au fost primite și întărite de sinoadele locale și sobornicești, ecumenice. Noi alegem rânduielile și tradițiile cele sfinte, bogățiile duhovnicești ale acelei credințe care ni s-au transmis de plină și neștirbită de la Sfinții Apostoli, de la Sfinții Părinți ai Bisericii și moștenirea creștină a cuvioșilor noștri înaintași. Singură aceasta este credința adevărat ortodoxă, deosebit de ortodoxia contrafăcută, născocită de vrăjmașul neamului omenesc. Noi nu primim decât credința apostolică, credința părinților, credința ortodoxă. Singură aceasta este credința adevăratului ortodox, deosebită de ortodoxia contrafăcută, născocită de vrăjmașul neamului omenesc. Noi nu primim decât credința apostolică, credința părinților, credința ortodoxă. Amin. Fiat